mai ales pentru acele trăiri care sunt dincolo de voința noastră, de pildă frica e considerată un afect sau mânia, și nu a folosit termenul virtute pentru a descrie acele trăsături pe care noi trebuie să le construim. Și aș fi curios să aflu de ce n-am putea folosi și acest termen virtute, mai ales că el are o tradiție mai îndelungată în istoria teologiei creștine. The reason I chose that, you're exactly right, there's a wide range of terms. Ai dreptate, există o varietate de termeni. Robert Roberts, for example, Robert Roberts, de exemplu, talks about strengths, vorbește despre părți puternice, virtues, virtuți, tempers, temperamente, affections, afecțiuni, feelings, chiar sentimente. I chose that because Jonathan Edwards Am folosit acest termen pentru că Jonathan Edwards and John Wesley, John Wesley, representing two sides of the evangelical movement, bineînțeles, reprezintă două părți ale mișcării evanghelice. both talked about affections and tempers. Amândoi au vorbit despre afecțiuni și temperamente. Also, Dr. Paul Homer at Yale University, De asemenea, Dr. Paul Homer de la Yale University Dr. Don Sagers, in his book, The Soul in Paraphrase, și Dr. Don Sagers în cartea lui talks about affections. vorbește de asemenea despre afecțiuni. Greg Clapper, Greg Clapper și Henry Knight. So there's a whole tradition here, and you're right. My son, for example, is going right now and reworking what I'm doing in terms of Aquinas. Deci ai dreptate în ceea ce spun. Chiar fiul meu acum lucrează la ceea ce am făcut eu, dar din perspectiva lui Thomas Aquinas. When he writes this down, and when you write it, you will improve what I've done and do it much better. That's the goal, is that people go forward and to pick up. You're exactly right. Here's a way to approach, especially in Romania. Deci ai dreptate. Ceea ce am spus eu, bineînțeles, a fost un muncă de pionerat. Fiul meu lucrează la altceva și am pus mai departe să dezvolți ceea ce am făcut eu, pentru că e clar, trebuie să mergem mai departe cu ceea ce am făcut aici. It's very important always to define your terms. E foarte bine să ne definim termenii. So, infused virtues, infused grace, the terms that Catholics and Orthodox understand. Spre exemplu, termenul de har infuzat este un termen folosit de romano-catolici și chiar ortodoxi. And of course, we're delighted as Pentecostals here people talking about the important nature of the work of the Holy Spirit. Și bineînțeles că noi ne bucurăm când auzim ca Pentecostal că noi vorbesc despre importanța lucrării Duhului Sfânt. For so long we felt that so much of theology was not really practical and couldn't carry it. Pentru multă vreme ne-am crezut că teologia nu este de fapt trinitariană, nu vorbească. Some say you believe in the Father, Son, and grace. Unii ziceau că ei cred în Tatăl, Fiul și Har. So they lost the whole sense of the Holy Spirit. Așa că au pierdut total noțiunea Duhului Sfânt. And a full Trinitarianism. Și bineînțeles ce înseamnă trinitarianismul acesta de plin. Of course, the Orthodox also have this thing with the Catholics about the Filioque clause. Bineînțeles, știm foarte bine despre termenul filioque și încearcă aceasta cu Believing that the divinity issues primarily from the Father. Crezând că, de fapt, divinitatea vine, de fapt, direct la Tatăl. I also reject that in this book. Eu resping lucrul acesta în By indicating in the Bible the different ways in which God is mentioned. Prin faptul că indică modalități diferite prin care Dumnezeu este menționat. Sometimes it's Father, Son, and Spirit. Câteodată este Tatăl, Fiul, Duhul Sfânt. Other times it's Son, Father, Spirit. Câteodată este Fiul, Tatăl, Duhul. Sometimes it's Spirit, Son, Father. Câteodată este Duhul, Fiul, Tatăl. Depending on the context. Depinde, bineînțeles, de contextul respectiv. And it makes the point. Și înțelegem de ce. Especially in Paul's epistles. Mai ales în epistolul lui Pavel. That these are co-equal persons in the Trinity. Bineînțeles, toate aceste persoane sunt co-egale în Trinitate. They don't have a Greek philosophy behind them, but the homoousios, Nu aveau pe vremea aceea filozofia grecească cu homoousios și it's simply the revelation of God in His mystery. He simply states it and leaves it there with you. Pavel doar lasă revelația în desfășurare și o lasă acolo, unde cât am înțeles eu. So people today need to hear about virtues and vices. Așadar, oamenii în ziua de astăzi au nevoie să audă despre virtuți și vicii. You can write a book, Pentecostal Virtues and Vices. This would be good. Chiar ar fi bine să scriu carte We will publish it. vicile și virtuțile pentecostale. This is very, because you see, for so many of us, Pentecostals simply taught these experiences that simply ended.
Vedeți, cel mai multe ori, mulți Penticostali au vorbit despre niște experiențe care au luat sfârșit, s-au sfârșit. I got saved. Am fost mântuit. I got sanctified. Am fost salvat, sfințit. I got filled with the Spirit. Am fost botezat cu Duhul Sfânt. Now I'm looking for something else Și new. acum mă aștept ceva nou. It said these are continuing dimensions of our entire life. Prin contra, astea sunt dimensiuni care se dezvoltă și continuă. Sunt prezente mereu în viața noastră. Wasn't meant to be terminal experiences. Nu erau făcute nu au fost făcute să fie niște experiențe terminale, unice, odată pentru totdeauna. So we have to think about in our churches. Așadar, trebuie să ne gândim în contextul How bisericii. are we going to disciple people? Cum vom uceniza oamenii? On purpose. Cu perspectivă, cu o viziune, clar. What does a new Christian need to know first? Ce ar trebui să știe un creștin proaspăt convertit la început? I ask parents sometimes, Câteodată chiar întreb pe părinți. if there are 5 things that you choose, Dacă ar fi 5 lucruri, if you do nothing else, nu altceva, nu faci nimic altceva. you're going to make sure your children learn those 5 things. Te-ai asigurat că copiii tăi să învețe doar acele 5. What would they be and why? Care ar fi acele 5 lucruri pe care vrei ca el We have to să și de ce? start discipling people on purpose. Noi trebuie să începem să ucinizăm oamenii cu scop. To produce people who are saints Să producem, să facem sfinți, oameni care sunt sfinți and witnesses for Christ. și martori pentru Hristos. So in the book also I have some more discussion about Edwards, the treatise concerning religious affections. În carte am mai mult despre Jonathan Edwards și în legătură cu afecțiunile acestea religioase. And then for Wesley, probably one of the key sermons will be the scriptural way of salvation. Și pentru Wesley, probabil predica cea mai importantă cheie ar fi The scriptural way of salvation. modelul scriptural al mântuirii. So that's what we have. Or Don Sager's book, The Soul in Paraphrase. Another Sau cartea lui Dan Sager's Soul. good question. Există puncte comune între doctrina răsăriteană despre îndumnezeire și doctrina penticostală despre sfințire, sau sunt două doctrine diferite? Let me suggest a reading. Vreau să vă recomand o carte. William Greathouse William Greathouse. was a good friend of mine for many years. Un prieten. He's gone to be with the Lord. A plecat și la Domnul. He wrote a little book A scris o carte verticică called From the Apostles to Wesley, intitulată De la Apostol la Wesley. Christian Perfection in Historical Perspective. Desăvârșirea creștină din perspectivă istorică. And I was very struck by that, by how much he's a Nazarene man. Și am fost uimit să văd, în primul rând, este un scriitor nazerinean, e o denominațiune în America. I remember back in the 1970s, Țin minte cam prin anii 70, when I first read the 11th century Eastern writer, Simeon, the New Theologian. prima dată am citit despre Simeon, teolog din secolul XI. Simeon said, El a spus, Simeon, always God gives tears Dumnezeu dă lacrimi of compunction, or penthos. These are deep contrition, technical term. Penthos is compunction. Godly sorrow and a sense of unworthiness. Deci Dumnezeu întotdeauna dă aceste lacrimi de nevrednicie și o pocăință profundă. Străpungerea inimii. He says the tears and repentance and humility always precede the coming of the fire. El spune că întotdeauna străpungerea inimii, aceste nevrednicie, întotdeauna vin sau preced Apropierea de focul dumnezeiesc. Da. So there's a sense there of humility and cleansing and virtue. Dar acolo avem un sens clar al utilității, al virtuților. They talk about the filling of the being with the fire of God. Și apoi, după aceea, vorbește despre ceea ce înseamnă să fii atins de focul lui Dumnezeu. They went on to talk about gifts of the Spirit. Și apoi, din toate, începe să vorbească despre darul lui Duhului Sfânt. I just sang when I read that. Și Wow, că am început să cânt, să that's a good Pentecostal brother. și mai wow, ce fain, este chiar Penticostală, pentru că nu i-a scris. The same way also the writer Macarius the Egyptian Bineînțeles, și Macarius egiptean. may have been Gregory of Nyssa, but Macarius talked about the theology of fire also. Sfântul acest Macarius, chiar el a vorbit despre teologia focului. John Wesley in the 18th century Și John Wesley în secolul XVIII wrote a condensed version of Macarius and other writers for his preachers. și a scris o versiune a Sfântului Macaria, bineînțeles, pentru predicatorii din
merge. He said in his journal, Și a scris la un moment dat în jurnalul său, this morning I read Macarius, în această dimineață am citit pe Sfântul Macarie and my heart sang. și inima mea a cântat, s-a bucurat. So the more you read back into these spiritual masters, they're dealing with the same issue. You come to know God, then you discover inner resistances to God. Deci, cu cât citești mai mult, mai ales sursele acestea vechi, și cu cât citești mai mult și cu cât Dumnezeu devine, cu atâta îți dai seama că există o luptă pentru a te apropia de Dumnezeu. God is leading you to obey, but you're resisting. Dumnezeu te călăuzește spre ascultare, dar există în tine ceva care rezistă. You're doing it slowly, Bineînțeles, și faci pași mănunți. not with eagerness. Not with eagerness, eagerly obeying. Deci nu cu așa un fel de o pasiune, nu e ceva de la sine care vine, ci lucru pentru care trebuie să te zbați, să te lupți, pentru ca să te apropii. You discover the sin that remains but does not reign. Și bineînțeles, chiar afli în tine că mai există încă păcat care e acolo, dar bineînțeles că nu mai domină viața ta, dar care încă este și trebuie înlăturat. And it's very interesting, the traditions east and west acknowledge this reality. Și e foarte interesant că ambele tradiții, și occidentali și orientali, amândoi vorbesc despre această realitate. Calvin and Wesley also. Și Calvin și Wesley vorbesc despre lucrul acesta. But unlike Luther, Dar spre deosebire de Luther, Calvin and the Western and Eastern spiritual writers, și scritorii spiritualității orientale și occidentale said that you can mortify the deeds of the flesh. a spus că noi putem să mortificăm You can put them to death noi putem chiar să-l omorâm, and cleanse the virgin să ne curățim and cultivate virtue. și în schimb să cultivăm virtutea. You can become pure in heart. Bineînțeles, mai ales scritorii orientali vorbeau despre puritatea inimii. It would take a whole week to go through and describe what I mean by Christian perfection. Chiar ar dura o săptămână întreagă să descriu de fapt ce înțeleg eu prin desăvârșirea creștină. Quick answer. Un răspuns simplu și It's not philosophical nu perfection. e foarte filosofic. It's evangelical perfection. Nu este o desăvârșire filozofică, ci una evangelică. Perfection in love, Este o desăvârșire în dragoste. not performance. Nu există de performanță. We are still finite, Încă suntem finiți, weak, slabi, injured by the fall. încă However, suntem atinși de căderea mea. the spiritual writers speak of another work that God does in us, Dar autorii aceștia vorbesc despre o altă lucrare pe care Dumnezeu o face în noi. where our primary disposition is no longer to selfishness but to love. Când starea noastră primordială nu mai este spre egoism, ci spre dragoste. And we delight in God Și ne bucurăm as we abide in God and His will. atâta timp cât stăm și rămânem în voia Lui. In the Bible, perfection means În Scriptură, desăvârșirea înseamnă to be mature, să fii matur, to be full grown, să fii crescut de plin, to be upright. să fii vertical. And another definition, Și încă o definiție. when a net is torn, a fishing net, Și am văzut o măreajă, a văzut când e luptă and you repair it, și la un moment dat încerci cumva să o repari. knit it back together. O pui împreună You hold it up and say, there, what do you think of that? și când îi arăți cuiva, n-au, ce părere despre asta? You say, that's perfect. Și cineva spune, wow, asta e perfect. It's fit for the purpose for which it was intended. Adică ai făcut-o pentru scopul pentru care ea a fost creată. When we love God with our entire heart, our neighbors, ourselves, Să iubim pe Dumnezeu cu toată inima și pe semne ca și pe noi înșine. we are fit for the purpose for which we were intended. De fapt, noi suntem făcuți pentru scopul pentru care Dumnezeu ne-a creat. And our net is ready to catch fish. Și bineînțeles, meraja aceasta este gata să prindă și să cuprindă și pe alții. He makes us fishers of men. Pentru că Dumnezeu ne face pescar de oameni. When a baby is 3 years old, Vedeți, când un copil are 3 ani, you look and you say, oh, look at this baby. nu și te la copil, wow, ce copil! 2 arms, 2 legs, Are 2 mâini, are 2 picioare, beautiful face, are față frumoasă, smiling, zâmbește, healthy. e sănătos. It's a perfect 3-year-old. E un copil perfect. You have a perfect child. Pentru vârsta lui e perfect. 30 years later, 30 de ani mai târziu, if that child is still that small, dacă un copil acela tot așa de mic ar he fi, still can't talk, și când n-ar putea să vorbească, you've got a problem. ai zice, domnule, ai o problemă. That child is not complete and fully what it was Copilul meant to acela do. nu s-a dezvoltat în mod de plin. My point is that perfection is a relative term. Punctul meu este următorul.
There's a perfection. Desăvârșirea, cel puțin în contextul acestui creștin, este un termen relativ. There's a penultimate perfection appropriate to this life. Există o desăvârșire, o perfecțiune penultimă în lumea aceasta. The Bible says we should strive to present people in that maturity, in that Și perfection. Biblia ne spune că noi ar trebui să ne străduim, să-i prezentăm, să ajutăm pe oameni să crească în acea deplină desăvârșire. Let me ask you as a parent. Haideți să vă întreb pe voi care sunteți părinți. You're glad when your children are small and you tell them don't do this and do that. They do it. Te bucur când copilul tău îi spui nu fă asta, nu fă asta și te ascultă, nu face lucruri. They know that you were there, you were disciplined. Știe că dacă nu îi pedepsești. You're watching them. Ești acolo și prezent. But your goal as a parent Dar scopul tău ca și părinte is that one day they will do the right thing este ca într-o zi ei vor face lucrurile bune when no one is watching, când nimeni altul nu îi vede. because it's in their heart. Pentru că e în inima lor. Well, that's the goal. Asta e și ideea creștinismului. That God should write His law upon our mind and our heart. Ca Dumnezeu să scrie regulile și legea Lui în inima noastră și mintea noastră. The writer of Hebrews Autorul cărții Evrei says the better way that Jesus brings spune că calea aceasta mai bună pe care Iisus o aduce is to give us what the law could not give us. este să ne aducă ceea ce legea nu a putut să ne aducă. A perfect conscience. O conștiință desăvârșită, perfectă. When you delight in the law of the Lord, the will of the Lord, Când te bucuri în legea lui Dumnezeu, în voia lui Dumnezeu, delight in the presence of the Lord, și chiar în prezența lui Dumnezeu, you want what God wants. când vrei ceea ce îți dorești, ceea ce Dumnezeu îți dorește. God says, seek my face. You say, Lord, I'll seek your face. Dumnezeu spune, caută fața mea și Doamne, eu caut fața ta. When you want what God wants, Când vrei ceea ce Dumnezeu vrea. you're not resisting God. Și nu depui niciun fel de rezistență. You have a perfect conscience. Atunci ai o conștiință curată. It's not overactive or underactive. Nu este nici peste, nici sub. It's passionate and sincere. Este plin de pasiune și lumina You sinceră. won't get everything right. E adevărat, nu toate lucrurile vor fi perfecte. Søren Kierkegaard, Soren Kierkegaard, 19th century Danish philosopher, danezul din secolul XIX, Christian. creștin, He said, a spus la un moment dat, there was a young man who was engaged to his beloved. că la un moment dat a fost un tânăr care era logodit cu iubitei sale. She writes him a letter from a far country. Și îi scrie dintr-o țară depărtată o scrisoare. I'm coming home to come into your arms and be married. Vine acasă și în final vom fi căsătoriți. Make all preparations. Să faci toate pregătirile, să fii She gata. specifies what he's to do to get ready. Bineînțeles, ea face lista și specifică ce să facă ca să The se only pregătească. problem is she wrote it in another language. Și singura problemă era că a scris-o într-o altă limbă. So, what can I do? Și a zis, wow, ce să fac, zicea soția. He rushes to the library. Bineînțeles, merge la bibliotecă, He gets a dictionary. ia un dicționar, He gets a grammar of the language. a făcut și o carte de He gramă. gets to translate. Și începe în toate să traducă. He gets some things wrong. Mai e greșit el câteva. She says, get a church that will seat 200. Și la un moment dat ea scrie acolo, ia o biserică sau închiriază o biserică care va încăpea cam 200 de oameni. He can't decide if it's 200 or 300, so he gets the 300. Nu știe exact dacă e vorba de 200, dar ia una de 300 să fie She sigur. says, I want to arrive during this period of time. Ea spune, voi ajunge în cam perioada aceasta. He can't make out if it's the middle of the month or the end of the month. Nu știe exact dacă este vorba de jumătatea lunii sau spre sfârșitul. So he's in the train station every day watching and waiting and can't wait to see it. Așadar, el stă în stația de tren în fiecare zi, uitându-se să vadă dacă nu cumva a venit. She specifies what food to have at the Ea restaurant. specifică concret ce fel de mâncare să aibă în ziua aceea. He gets some of it right, some of it wrong. Câtele a mai greșit, dar și, He said, finally on the last day of the month, of course, bineînțeles, în ultima zi a lunii, the beloved arrives. într-un final a ajuns și logodica iubita She lui. flies into his arms. Și zboară în brațele lui. She sees his preparation. Vede la un moment dat pregătirea lui. She says, oh, you got too big a church. Și o spune, vai, ce biserică mare ai luat. And look, you didn't know what to do, so you got all this food and you didn't decide which one, so you got it all. Și uite că nu era știut exact care mâncare, dar le-ai luat pe toate. He said, do you think she will be displeased with him because he did not get everything just right? Și întrebarea lui era, credeți că ea va fi supărată pentru că n-a făcut totul perfect? Unlike many Christians Spre deosebire de mulți creștini, who said, because I don't understand everything in the Bible, care au spus pentru că nu înțeleg totul în Scriptură, I will do nothing in the Bible. nu o să fac nimic din Scriptură, ce spun ce și Scriptură. Because I get one thing wrong, Pentru că dacă cândva greșesc una, I will not try anything. nu o să mai încerc nimic. Kierkegaard said they have no passion. Kierkegaard spune la un moment dat ăștia creștini. The Lord will judge them. Creștinii aceștia nu au niciun fel de pasiune și Because they don't seem to be obedient. Pentru că ei nu cer să fie ascultători Scripturii, cel puțin cât înțeleg ei. Faith, love, and obedience. Dragostea,
Credința, dragostea și ascultarea It's not a multiple choice test. nu e un fel de test grilă. Faith working through love. Nu este dragostea, nu este credința care lucrează prin dragoste. That passion E o pasiune. is what I call Pentecostal passion, Christian E passion. ceea ce eu numesc spiritualitate și pasiune penticostală. De fapt, este pasiune penticostală, creștină. It really causes me such joy to realize that there are people out here who are not just forgiven, Mă bucur atât de mult că realizez în seara aceasta că sunt oameni care nu se bucură doar că sunt iertați, but they're on fire with love of și God. efectiv sunt pasionați pentru împărăție și They really care about people, le pasă de oameni and they're honest, și sunt sinceri. and they can't wait to see Christ in the face. Abia așteaptă să vadă pe Iisus față în față. That hope saves us, Nădejdea aceea pe noi ne mântuie. and they're ready for the wedding. Și să știți că va fi unul. And I want to be at that wedding supper. Vreau și eu să fiu la nunta lui.